Sănătatea dumneavoastră. Sănătate. Cutia cu micile balerine mecanice o mai aveți? Nu mai am. Am vândut-o unui anticar. Și sfeșnicul? Vândut și sfeșnicul. Și medalionul din chihlimbar? Nu. Medalionul nu mai am. Când l-am șterpelit, nu am văzut că înăuntru era lipită poza mamei dumneavoastră. Și când l-am deschis și am văzut că înăuntru era lipită poza mamei dumneavoastră, mi-am zis: ia te uită, Mimir, nu e bine ce faci. Trebuie să-i înapoiezi medalionul domnului Besu. Și l-am păstrat. E adevărat? Da, domnule. Să... Ce plăcere îmi face să-l ating! Știam că țineți mult la el. Vă mulțumesc, domnule! Vă mulțumesc din tot sufletul! Vă sunt cu adevărat recunoscător! Poate vreți să faceți un duș? N-ar strica. Păi, ce să mai? Simțiți-vă ca acasă! Nu înțeleg. Păi e simplu. Nu mai există trenuri. Cum așa? Exact așa cum v-am spus. Zice că nu mai există trenuri. Cum așa? Uite așa. Dar nu se poate așa